N-am nimic de zis decât că mi s-a întors stomacul pe dos. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. N-am vorbit de foarte mult timp despre un criminal mititel și când zic mititel mă refer la vârstă pentru că criminalul despre care vorbim astăzi avea doar 13 ani. Așa că spunând toate astea, vă rog frumos puneți mâncarea aia deoparte pentru că acest caz din acest videoclip este extraordinar de grafic. Dar totuși dacă ești subscriber, poftă bună! Eric Smith s-a născut pe 22 ianuarie 1980 în New York, trăia în acest orășel destul de mititel și locuia împreună cu mama lui, tatălui vitreg, sora lui și fratele lui. Și să vă explic puțin dinamica acestei familii, este puțin mai complicat, dar încerc să o simplific. Inițial, mama lui Eric, numele ei este Tammy. Tammy a fost împreună cu Randy, iar Randy împreună cu Tammy au făcut această fată, numele ei este Stacy, da, sora mai mare a lui Eric. Împreună au mai făcut un copil, el fiind Eric, și în timp ce Tammy era gravidă cu Eric, Randy nu a vrut să aibă de-a face deloc cu acest băiețel. Au băgat divorțul și după ce Eric s-a născut, Randy în continuare a zis că nu vrea să aibă nimic de a face cu el, însă el continua să vină acasă la ei și să o viziteze pe Stacy. Un lucru pe care nu l-am înțeles. Ok, tu vrei să fii în continuare să-ți vizitezi fiica, dar nu vrei să-ți vizitezi fiul care este în aceeași casă, trecând peste următorul soț al mamei sale, numele lui este Ted. Ted l-a adoptat pe Eric, iar Eric credea că Ted, tatălui vitreg, era de fapt tatălui biologic și că Randy de fapt este doar tatălui Stacy și că atât, el mai vine din când în când să o vadă pe fiica lui. Acum că ați înțeles ideea, pentru că o să ne întoarcem la lucrul ăsta undeva pe viitor în acest caz. Un alt lucru care s-a întâmplat în viața lui Eric de dinainte să se nască era că Tammy, mama lui, avea epilepsie și încă de când era gravidă cu el, lua aceste medicamente pentru epilepsie care ar fi dăunat la sarcină. Deci probabilitățile ca Eric să se fi născut cu niște probleme din cauza acestor medicamente sunt destul de mari. Trecem la copilăria lui, care o să fie cam singurul lucru despre care vorbim astăzi, pentru că el încă era un copil în momentul în care a comis această crimă. Dar practic de la vârsta de 2 anișori, părinții lui au început să observe că el nu se dezvoltă ca un alt băiat de vârsta lui. Încă nu știa să vorbească, nu știa să scoată nici măcar un singur cuvânt la vârsta de 2 anișori și nici măcar să meargă, un lucru care ar fi foarte normal pentru un alt copil. Pe la vârsta de 3 anișori a început să aibă aceste crize de nervi. În engleză se numesc tantrums, e practic atunci când un copil se dă cu fundul de pământ într-un magazin că mama lui nu vrea să-i cumpere o jucărie. Și da, chestia asta este destul de normală la majoritatea copiilor, însă la Eric era puțin mai gravă situația, la modul că el nu se dădea cu fundul de pământ, dar se dădea cu capul de pereți și de podea la propriu. Se lua de cap și se dădea cu capul de pereți sau își ținea respirația până primea ceea ce voia. Până la vârsta de 11 ani a început să aibă o obsesie pentru foc, adică să dea foc la diferite lucruri, să se gândească la fete, da, la modul ăla, până la vârsta de 11 ani să se gândească la sex și să își facă nevoile în pat. Dacă un copil își face nevoile în pat după vârsta de 5 anișori, lucru pe care Eric l-a făcut până la vârsta de 11 ani, este un lucru complet anormal și sunt niște traume în spate. Și o chestie despre care nu țin minte să vă fi povestit pe acest canal este triada lui McDonald, care este practic un concept care susține că 3 comportamente manifestate în copilărie pot ridica un risc crescut de comportament în viața adultă. Deci, practic, dacă un copil are aceste 3 comportamente, există o posibilitate mare să devină criminal în serie. Iar cele 3 comportamente nu sunt neapărat cele pe care vi le-am zis eu. Sunt incendierea intenționată, check, udarea patului după vârsta de 5 anișori, check, și cruelitatea față de animale. Cruelitatea este cuvânt în română, ați înțeles voi, abuzul asupra animalelor și da, Eric a început să lase fără suflare și să provoace durere animalelor mici. Inițial a început cu gândăcei, viermișori, șerpi sălbatici pe care îi găsea în zonele rurale și a trecut și la pisici. O să vorbim despre chestia asta mai acuși, dar mă emoționez foarte tare când vine vorba de pisici, pentru că dacă știți, eu am 2 copii negri minunați pe care îi iubesc din suflet. Ne întoarcem acolo. Dar da, șansele ca Eric să devină un criminal sunt destul de mari, deși nu sunt neapărat 100% dovedite științifice ca aceste comportamente să ducă la lucrul ăsta, dar e cu semn de întrebare. Acum am foarte multe întrebări la ce, Doamne iartă-mă, făceau părinții
părinții lui tot timpul ăsta, pentru că la vârsta de 9 anișori, Eric a început să fie dependent de țigări, fuma un pachet de țigări pe zi. Cine cumpăra aceste țigări pentru el? Unde erau părinții? Și chestia era că nici măcar nu se ascundea de lucrul ăsta și, sinceră să fiu, ca băiat de 9 ani, nici nu prea ai cum să te ascunzi de părinții tăi că tu fumezi, având în vedere că fumezi un pachet de țigări pe zi, cred că duhnea a țigări. Și știu că sună foarte urât din partea mea, dar acest băiat are o față de băiat cu o durere în fund de ceea ce zic părinții, sincer. Acum, haideți să vorbim despre viața lui la școală, pentru că deși el pare genul de băiat care ar fi un bully, el de fapt era cel care era supus bullying-ului. Pe lângă faptul că el avea probleme de dezvoltare și era puțin mai lent decât ceilalți colegi, era supus bullying-ului constant pentru că a și rămas repetent de 2 ori. Odată în clasa 1-a și odată în clasa 5-a. Și acum pauză, stop 2 secunde. Cine, Doamne iartă-mă, ce învățător lasă repetent un elev de clasa 1-a? Un alt lucru din comportamentul lui era că vorbea puțin mai ciudat, să spunem așa, era destul de lent în vorbire și de fiecare dată când își deschidea gura saliva foarte mult. Și în caz că nu ați observat din pozele pe care vi le-am arătat, el arăta puțin mai diferit, să spunem așa, decât restul. Era roșcat, cu pistrui, avea urechile lăsate puțin mai jos și niște ochelari pe care noi în comunitatea de purtători de ochelari îi numim borcane pentru că au lentila foarte, foarte groasă și urăsc lucrul ăsta, urăsc oamenii care judecă alți oameni pentru cum arată, dar cei mici de obicei sunt extrem de nemiloși și, da, bullying. Ați înțeles voi ideea. Acest băiat nu avea prieteni absolut deloc și la vârsta de 11 ani, pe lângă faptul că era dependent de țigări, era supus bullying-ului, a și intrat în depresie, efectiv ca clișeele din filme. De fiecare dată când se făceau poze de grup la școală, lua acele poze și își măzgălea fața pentru că nu voia să se vadă împreună cu alți oameni. Era destul de antisocial în punctul ăsta. Acum, înapoi la ceea ce se întâmplă acasă, trebuie să înțelegeți că un alt factor care a dăunat la ce s-a întâmplat în viața lui mai încolo era că, pe la vârsta de 11 ani, el află că Randy, tatălui biologic de care nu știa că este tatălui biologic, deci practic nu era doar tatălui Stacy, era și tatălui și el venea săptămânal la ei în casă și îl dădea mereu deoparte pe Eric, nu voia să-l vadă absolut deloc și a aflat că Ted nu este tatălui, chiar dacă l-a adoptat, chiar dacă a avut grijă de el, bine, mult spus grijă de el, ajungem și acolo, dar vă dați seama că a fost un șoc total pentru acest băiat și s-a simțit extrem de abandonat. Acum să ajungem la tatălui vitreg, Ted. Poate credeți că era un tată devotat pentru că l-a adoptat pe Eric, l-a crescut, poate avea grijă de el, dar nu, efectiv. Nu știu dacă ați pățit vreodată, eu știu când eram mică, mi-era frică de diferiți tați din sat de la mine, efectiv tați a altor copii. Mie mi-era frică de ei pentru că știam că ei sunt genul de bărbați care își bat copiii și își bat nevestele și mereu stăteam departe de ei. Ei bine, Ted era genul ăla de bărbat de care copiii din comunitate se temeau, pentru că el, nu numai că își bătea copiii, își bătea și nevasta și bătea și alți copii din comunitate. Iar sora lui mai mare, Stacy, a și ieșit în față la vârsta de 16 ani să spună că tatăl ei vitreg Ted profita de corpul ei încă de când avea 11 ani. Ce a avut Ted de spus în apărarea lui? Am abuzat-o doar o singură dată, nu știu de ce vă alarmați atâta. Și a zis Ted, de ce ne alarmăm atâta? Dacă ai abuzat-o doar o singură dată, care, by the way, nu a abuzat-o doar o singură dată, dar s-a întâmplat doar o dată. Și dacă mori un om, s-a întâmplat doar o dată. Ha, nu e criminal că s-a întâmplat doar o dată. Pe bună dreptate, Stacy s-a mutat din acea casă, s-a mutat în casă cu Randy și Eric, nici măcar pe tatălui biologic nu l-a mai văzut. Chiar dacă, deși după ce aflase că e tatălui biologic și Randy știa că Eric a aflat, tot nu voia să aibă nimic de a face cu el. Întrebarea mea totuși este dacă și Eric la rândul lui a fost abuzat de Ted. Este o întrebare la care nu am găsit răspuns, dar ajungem în 1993. Eric are 13 ani și asta este partea la care mă emoționez foarte tare, pentru că el devine foarte violent cu pisicile. Până acum era violent cu celelalte animale mai mititele, dar ăsta este punctul în care el ia pisica vecinei și efectiv o strânge de gât până o lasă fără suflare. Și vecina l-a văzut. Efectiv l-a văzut cum a luat această pisică, n-a reușit să-l oprească, după care s-a întors înapoi cu pisica decedată în mâini. Eu una nu pot să-mi imaginez un om în toată firea, un adult în toată firea, care să ia și să tortureze o vietate. Apoi un băiat de 13 ani. El trebuia să-și scoată nervii pe cineva și pe cine altcineva să-și scoată nervii dacă nu pe ființe nevinovate sau pe ființe mai mici decât el. Și încetul cu încetul, el a crescut, a început să se înalțe, a început să fie un băiat mai mare și așa reușea și el să ajungă să supună bullying-ului alți băieți mai mici. Să supună bullying-ului
S-a și dus la Ted, tatălui Vitreg, să îi spună: hei tată, știi, eu am foarte mulți nervi, vreau să fac rău cuiva, am luat toate aceste pisici, am luat toate aceste animale, nu știu cum să mă descarc. Iar Ted i-a spus să se ducă și să dea cu pumnul într-un copac. Eric s-a dus, a dat cu pumnul într-un copac, s-a întors înapoi și nervii lui, șoc și groază, încă erau acolo. Asta mă enervează pe mine la culme, pentru că acest băiat clar a cerut ajutor, era un strigă de ajutor tot acest comportament al lui și putea fi evitat dacă părinții se comportau ca niște părinți, dacă acești părinți își luau responsabilitatea. De ce l-ai mai adoptat dacă ajungi să îl bați, dacă ajungi să nu îl bagi în seamă și să îl neglijezi în halul ăsta? Ajungem la victima poveștii. Vorbim despre un băiețel de 4 anișori pe nume Derek Robbie. El locuia în același oraș cu Eric și era un băiețel plin de viață, iubit de familie, iar pe 2 august 1993 era această tabără de vară, știu că se mai numește și campus, e practic acea perioadă din vară în care toți copiii din comunitate se strâng pe un teren, se strâng în diferite locuri să facă diferite activități. Iar în fiecare dimineață copiii din această comunitate se strângeau la ora 9, după care se terminau undeva pe la ora 4-5 și toată lumea mergea înapoi acasă. Ca să înțelegeți, Eric era atât de nezbătios și toată lumea îl cunoștea ca fiind acest copil problemă, încât nici măcar nu a fost primit în acest campus. Dar în fiecare dimineață, el își lua bicicleta, se apropia în jurul acestui teren unde se întâlnea toată lumea și era pur și simplu enervant. Foarte mulți profesori, foarte mulți animatori de acolo îl trimiteau acasă sau îl dădeau la o parte pentru că nu voiau să-l primească acolo, pentru că efectiv lua copiii la înjurat, fuma țigări, câte un pachet pe zi, țin să vă reamintesc, și era efectiv acest băiat pe care nu îl suporta nimeni. Mi-e milă de el, dar sincer e vina părinților în punctul ăsta, ok? Este vina părinților. Ne întoarcem înapoi pe 2 august, ok? Îl avem pe Derek, care el stătea la 6 minute de mers pe jos de la acest teren unde se întâlneau toți copiii și în fiecare dimineață mama lui era cea care îl ducea până acolo, mergea cu el până la acel teren ca să se asigure că totul este ok cu acest băiețel. Doar că în acea dimineață mama lui era ocupat cu fratele mai mic al lui Derek, care avea un an jumătate și avea niște probleme de sănătate, așa că întârzia ca să-l ducă pe acest băiețel către campus. Ideea era că Derek chiar voia să ajungă acolo la timp și deja întârziase 10 minute și începea să se roage de mama lui să îl lase să meargă singur, pentru că până la urmă sunt doar 6 minute de mers pe jos. Este o stradă mai încolo, totul va fi ok. Iar mama lui, după foarte multe insistențe, deși nu a vrut inițial, l-a lăsat pe fiul ei de 4 anișori să meargă singur până acolo. S-a gândit că nu s-a întâmplat niciodată ceva anormal în acel orășel, totul este safe, totul este în regulă. Nu mai zic că este atât de aproape. Așa că în acea dimineață Derek pleacă pe jos singurel până la acel teren, iar la mijlocul drumului se întâlnește cu nimeni altul decât Eric, care stătea pe bicicletă. Eric se apropie de acest băiețel și vede că este în întârziere, pentru că deja era 9 și un sfert și toți copiii erau deja pe teren, așa că îi spune că are el o scurtătură către teren, vrea să îl ajute. Inițial Derek știa că nu are de ce să vorbească cu acest băiat, nu mai zicem că era mult mai mare decât el și nu avea voie să vorbească cu străinii, doar că Eric, deși era doar un băiețel de 13 ani, era mult mai mare la înălțime, la corp, la orice, comparativ cu Derek și l-a intimidat atât de tare încât Derek nu a avut de ales decât să se ducă cu Eric în această zonă împădurită. Era efectiv fix lângă acea stradă, dar dacă intrai destul de mult în această zonă, nu te mai putea vedea nimeni din afară. Nici bine nu au ajuns în această zonă unde nimeni nu îi putea vedea și Eric l-a luat pe Derek, l-a trântit pe jos și i-a pus repede mâinile în jurul gâtului. L-a strâns cât de tare a putut, iar Derek, săracul, a încercat să se zbată, să dea cu mâinile, cu picioarele în el. A reușit să-l dea jos, dar Eric s-a năpustit pentru a doua oară asupra lui și l-a strâns atât de tare de gât încât aproape că l-a lăsat inconștient. În acel moment când Derek nu se mai putea mișca, nu știa ce se întâmplă în jurul lui, Eric s-a ridicat, i-a luat gentuța în care mama lui i-a pregătit prânzul, a scuturat toată acea geantă jos până a găsit un șervețel, după care i l-a băgat pe gât lui Eric până nu a mai respirat. După asta, deși a văzut că băiețelul de 4 ani nu mai respiră, a văzut o piatră lângă pe care a ridicat-o și a izbit-o de cap de 3 ori până i-a despicat craniul în 2. Nu s-a oprit nici aici, nu, efectiv s-a ridicat și a încercat să găsească o altă piatră mult mai grea și a găsit una care cântărea 11 kg. S-a chinuit să o ridice, după care a dus-o până deasupra corpului celui de 4 anișori și a lăsat-o să cadă pe corpul lui, nu odată, nu de 2 ori, ci de 3 ori. După asta, Eric, foarte mulțumit de ceea ce a făcut și foarte obosit, pentru că, până la urmă, acesta a fost un workout, dacă stăm să o luăm așa. S-a dus înapoi la gentuța lui Derek, unde a găsit o sticlă de suc. Să fiu mai specifică, era un Kool-Aid roșu, i-a deschis capacul, a băut jumătate de sticlă și după cealaltă jumătate a vărsat-o peste rănile deschise ale lui Derek.
Iar partea care pe mine mă frustrează foarte, foarte tare este că acest băiat s-a gândit go big or go home, s-a dus, a căutat un băț destul de gros, i-a dat pantalonii jos lui Derek și a început să îl penetreze cu acest băț. L-a luat de picioare după asta și l-a tărât puțin mai încolo în pădure ca să se asigure că nu îl găsește nimeni prea curând. I-a dat jos papucii, i-a lăsat lângă mâini și l-a pus într-o poziție destul de ciudată, dar voia să se asigure că cine îl găsește să fie terifiat. Înainte să plece de acolo, i-a luat și prânzul peste care a călcat și l-a lăsat lângă corpul lui și și-a șters mâinile pline de sânge de pantalonii acestui băiețel. S-a urcat înapoi pe bicicletă și s-a dus înapoi pe teren să vadă ce se întâmplă. Era foarte mulțumit de ceea ce a făcut, era foarte entuziasmat, dacă stăm să o luăm așa, și după 5 minute s-a întors înapoi la corpul băiatului ca să se asigure că nu mai respiră. A plecat, s-a întors iar și a făcut asta de câteva ori în următoarea oră ca să își readucă aminte cât de satisfăcut este de ceea ce a făcut. Câteva ore mai târziu a început să plouă foarte, foarte tare și toți copiii de la campus au fost trimiși acasă. Toată lumea s-a întors acasă, inclusiv Eric, însă mama lui Derek încă îl aștepta și vede că băiețelul ei de 4 anișori încă nu s-a întors acasă. Este foarte panicată, mai ales că în acea dimineață când l-a lăsat pe băiatul ei să plece la câteva ore după, a avut o senzație de răcoare în corp, să zic așa, a simțit că ceva rău s-a întâmplat, însă nu știa ce și în momentul în care a văzut că băiatul ei nu s-a întors acasă, s-a panicat instant, a sunat poliția, l-a dat dispărut pe acest băiețel și toată lumea din acea comunitate s-a strâns să îl caute pe Derek. Toți oamenii s-au strâns, s-au făcut mai multe grupulețe să caute în toate locurile, inclusiv Eric, care s-a implicat în această căutare. A vrut și el să-l caute pe acest băiețel, de parcă nu știa unde se află în primul rând, iar în acea după-amiază la 3:45, corpul băiețelului de 4 anișori a fost descoperit de o femeie și acum nu mai avem un caz de dispariție, avem un caz de crimă. La autopsie, Derek avea oase rupte, craniul spart și bățul care a fost băgat prin spate încă era acolo. Automat, care sunt suspecții? Toată lumea s-a gândit că cel mai probabil este vorba de un bărbat care ar fi ieșit din închisoare recent, care avea antecedente penale. În nicio secundă nu s-a gândit nimeni că este vorba de un alt copil care a comis această crimă. Toată lumea a fost luată la întrebări, inclusiv Eric, care a spus mândru că el l-a văzut pe Derek în acea zi, voia să se implice foarte tare în această investigație. Însă mama lui pe parcursul următoarelor zile a observat că ceva se întâmplă cu băiatul ei. A observat că ceva este în neregulă, că poate a văzut ceva. Nimeni nu s-a gândit în nicio secundă că Eric este cel vinovat. Pur și simplu erau sub impresia că acest băiat ar fi fost martor sau știa ceva mult mai mult decât le-a zis autorităților. Așa că mama lui a sunat din nou autoritățile să vină acasă la ei și să îl ia la întrebări pe Eric. El a spus că l-a văzut pe acest băiețel de 4 anișori în acea dimineață de pe bicicletă de pe partea cealaltă a străzii, însă nu a văzut ce s-a întâmplat cu el pentru că nu avea ochelarii la ochi. Și automat el nu vede foarte bine fără ochelari și nu a văzut ce s-a întâmplat cu acest băiețel, încotro s-a dus sau ce s-a întâmplat. Dar în momentul în care a fost întrebat cu ce era îmbrăcat acest băiețel de 4 anișori, Eric le-a dat detaliu cu detaliu, efectiv ce culoare avea tricoul, ce era pe acel tricou, pantalonii, gentuța, absolut fiecare detaliu. Și ok, nu l-ai văzut inițial unde s-a dus pentru că nu aveai ochelarii, dar știai 100% cu ce era îmbrăcat acest băiețel. La un moment dat în acest interviu i-au adus strategic lui Eric un pahar plin cu suc cu ulei de roșu și ăla este momentul în care Eric efectiv s-a panicat, a văzut acest pahar și l-a trântit pe jos și au dat seama că ceva este în neregulă, dar în continuare nu credeau că el este vinovat, ei doar credeau că acest băiețel a fost martor la ceea ce s-a întâmplat. La un moment dat, Eric le-a și spus autorităților că eu nu sunt genul de persoană care ar ucide sau care ar agresa intim o altă persoană. Ok, Eric, știu că ești mic și probabil nu știi de această expresie, dar cine se scuză, se acuză. Și cireașa de pe tort este că nu a fost făcut public până atunci că Derek a fost agresat intim. Deci de ce ar spune Eric lucrul ăsta? La un moment dat Eric s-a și enervat și a dat cu pumnii de masă și le-a spus autorităților: voi chiar credeți că eu l-am omorât, nu? Nu credea nimeni că Eric a omorât pe nimeni. Tot ceea ce credeau e că Eric ascunde o altă persoană care l-ar fi omorât pe Derek. Autoritățile îl lasă în pace pe acest băiat, zilele trec și în continuare se comportă destul de ciudat și la un moment dat și-a și întrebat membrii familiei ce pedeapsă ar primi criminalul dacă se descoperă că este vorba de fapt de un copil care ar fi comis această crimă. Ați înțeles vă ideea? Dar da, Eric nu întreba lucrul ăsta și în continuare nimeni nu l-a suspectat pe acest băiat că el ar fi fost vinovat. În una din aceste zile, mini-psihopatul poveștii s-a dus să doarmă la un prieten de familie al tatălui său și acest prieten de familie
al tatălui său avea un băiat pe nume Jason de 15 ani. Iar Jason era relativ prieten cu Eric și cei doi au dormit în aceeași cameră. La un moment dat, în mijlocul nopții, Eric s-a ridicat și a aprins o țigară, țin să vă reamintesc că acest băiețel fumează, și și-a stins țigara de nasul lui Jason, care a fost trezit în mijlocul nopții. Vă dați seama să fiți arși pe nas în mijlocul nopții de o țigară. După acest incident, a doua zi, toată familia lui Eric, vorbim de părinți, până și tatăl lui, Randy, bunici, străbunici s-au strâns pentru o intervenție. Nu știu dacă în România se practică lucrul ăsta, dar în America am observat, chiar se practică. Practic se numește intervention, da, o intervenție în care se strâng toți apropiații omului pentru care se face intervenția și toată lumea începe să zică de ce nu e ok ceea ce face și ce ar trebui să facă mai încolo. Și chestia asta chiar funcționează, aparent e o chestie psihologică, cică. Anyhow, toți s-au strâns la această intervenție pentru Eric și au început să îl preseze, să îi spună că, hei, ceva se întâmplă, te rog frumos să ne spui, vrem și noi să știm ce se întâmplă cu tine, de ce ai comportamentul ăsta, știm că știi ceva legat de ceea ce s-a întâmplat, te rog, spune-ne. După jumătate de ore de liniște completă, Eric izbucnește, se uită la mama lui și îi spune în felul următor: mamă, îmi pare rău, n-am rezistat și am omorât acel băiețel. Un șoc total pentru toată lumea, vă dați seama, pentru că, din nou, nimeni nu credea că acest băiat este vinovat. Și ajuns la poliție, Eric dă detaliu cu detaliu din ceea ce s-a întâmplat și se vedea pe fața lui cât le povestea autorităților că el este foarte entuziasmat să fie acolo și că este fericit de acest achievement în viață. Un an mai târziu începe procesul și Eric era cunoscut ca The Freckled Face Killer, adică ucigașul cu pistrui pe față. La proces avem camere, este plin de reporteri, plin de oameni, au trecut prin tot ceea ce însemna bullying-ul în viața lui, probleme de dezvoltare, absolut tot. Și scuza lui era că avea depresie și că era dependent de nicotină. Prima dată când aud lucrul ăsta într-un tribunal, faptul că dependența de nicotină ar fi o scuză pentru comportamentul tău violent. Doctorii au fost aduși să îl examineze pe acest băiețel și aparent nu era nimic anormal cu el, sau cel puțin nimic anormal care să explice ceea ce a făcut. În timpul procesului, Eric avea această expresie goală pe față, nicio emoție, nu îi părea rău de ceea ce a făcut. Și în una din zile, Eric a și venit la tribunal îmbrăcat într-un tricou cu diavolul tasmanian. De ce este asta o problemă? Ei bine, pentru că în momentul în care Eric a fost ucis, purta și el un tricou cu diavolul tasmanian. Într-un final, Eric a fost găsit vinovat pentru ucidere de gradul 2 și a primit între 9 ani și închisoare pe viață. Mi se pare destul de ciudat, știu că are legătură cu faptul că acest băiețel avea doar 13 ani când a comis crima, dar de la 9 ani și închisoare pe viață este o foarte mare distanță. A fost trimis la școala de corecție până la vârsta de 21 de ani și după a fost trimis la o închisoare pentru adulți, iar la 24 de ani în 2004, după 11 ani de arest, a avut dreptul la apel. El a spus atunci că s-a distrat foarte tare și că dacă nu era prins, ar fi ucis din nou. Apelul a fost refuzat, bineînțeles, și după asta, din 2 în 2 ani, a avut dreptul la apel. Și între timp a și dat un interviu care a fost dat la televizor și a spus că nervii lui de fapt nu erau direcționați către Derek, ci către cei care îl supuneau bullying-ului. În februarie 2022, acum 3 ani, la vârsta de 41 de ani, după 28 de ani de închisoare, Eric a fost eliberat în sfârșit. Trăiește o viață complet normală, are o soție care este un avocat și această femeie îl apără în comentariile de pe Reddit, pentru că bineînțeles că am intrat și pe Reddit să văd ce părere are lumea și am găsit-o pe acolo, efectiv, această femeie îl apără pe acest om, nu înțeleg. Avocații nu ar trebui să fie cu capul pe umeri? N-ar trebui? Cei doi aparent au și un copil împreună. Nu am putut să găsesc prea multe detalii despre acest copil, dar au și un copil împreună și din câte am găsit, el a declarat la un moment dat că vrea să devină consilier pentru copiii supuși bullying-ului. Acest om care a stat în închisoare atâta timp, pentru că la vârsta de 13 ani a stat și a terorizat un băiat de 4 ani până l-a lăsat cu zeci de leziuni pe corp. Și după a spus mai târziu că lui nu îi pare rău de ceea ce a făcut și că a fost un achievement în viața lui, acum vrea să devină consilier pentru alți copii care au fost supuși bullying-ului. Da. Da. Atât a fost acest caz și vreau să vă las cu întrebarea. Acest bărbat este complet vinovat și merita să putrezească în continuare sau nu era vinovat datorită atmosferei în care a crescut și acum merită să fie în libertate, având o familie fără nicio grijă?
M-a frustrat acest caz. Doamne, n-am mai făcut de mult un caz despre oameni mici, să spun așa, în principiu pentru că YouTube nu mă lasă să postez despre ei, dar să sperăm că o să putem să aducem acest videoclip către public. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Eric, am uitat numele lui de familie. Smith, ce nume generic? Eric Smith. Acesta a fost cazul lui Eric Smith, iar până trauma viitoare, stay safe. Eric Smith, Eric Smith.